Salutare lume! În acest videoclip am să vă arăt cum modific eu acest amplificator. În primul rând am să vă arăt așa ca design, deci amplificatorul pe care l-am postat anterior. Uitați aici, așa, uitați și pe dedesubt pe aici, deci are partea asta de service, deci pot să-i dau capacul ăsta de dedesubt jos ca să pot umbla la el. Uitați și partea din spate. Uitați, cam așa arată. Deci ceea ce vreau eu să modific este partea de putere, deci am să înlocuiesc tranzistorii final cu aceștia. Deci sunt SAP 17, au undeva la 150 de W per tranzistor. Tranzistorii pe care are înăuntru sunt pe 80 de W ca putere. Așa, după ce fac modificarea etajului final am să înlocuiesc transformatorul cu ceva mai puternic și cu o tensiune mai mare. Deci transformatorul pe care îl are înăuntru are o tensiune mediană de 40 de volți în curent continuu și una de 62 de volți tot în curent continuu, care stabilizează și circuitul operațional de pe placă. Deci eu pe traful celălalt nu am tensiunile astea, am doar o singură tensiune de, să spun așa, 2 ori 60 de volți în curent continuu, care ar veni partea de putere. Acolo o să trebuiască să înlocuiesc și condensatorii de filtraj. Am niște condensatori de 71 de volți pe 18.000 de microfarați. Puntea de diode rămâne aceeași. Aici pe partea de stabilizare am să pun o altă ramură de tensiune din transformatorul cel nou, care o să fie de undeva de 2 ori 25 de volți în curent continuu, care prin stabilizarea lui, care este pe tranzistor, o să ducă mai departe acei 2 ori 15 volți, pentru că atâta stabilizează tranzistorii ăștia. Deci practic sunt niște zenări care stabilizează tensiunea pe baza de pe acești tranzistori. Acum am să-l disfac și am să vă arăt din nou. Acum, după ce am scos capacul, deci uitați aici cum arată înăuntru. Oricum cred că ați mai văzut, sau dacă n-ați văzut, să știți că am postat un video anterior despre asta. Uitați schema electronică, deci în această schemă se vede ceea ce scrie și pe el aici. Uitați, DC Amplifier Dual Pole Servo, cred că cel mai probabil se referă la partea asta de aici. Așa, deci se vede că în etajul diferențial nu are oglindă de curent, dar în schimb are stabilizatorul de tensiune. Aș putea să-i fac o modificare și să-i includ un circuit, sau eventual aș putea să-i includ în circuitul lui oglinda de curent, fiind 2 tranzistori. Așa, deci aici în oglinda de curent se pot utiliza tranzistorii 2 ESA 992. Aici mai departe tranzistorul de bias, vedeți și voi aici, ăsta aș putea să-l înlocuiesc cu 2 SC 1815. Așa, aici la tranzistorii finali, vedeți și voi că aici arată și curentul ăsta de care acționează baza, deci este de 1 volt pe ambele ramuri. Așa, deci eu când am să adaptez tranzistorii ăștia Darlington, o să trebuiască să îi scot și tranzistorii prefinali și să vin cu baza direct în această rezistență. Deci acum eu am reglat biasul și l-am setat pe 1,9 volți între capete, adică între bazele tranzistorilor prefinali, așa, pe un canal și pe celălalt canal. Acum pot să mă apuc să scot tranzistorii ăștia 4 de aici, ăștia de putere, și tranzistorii prefinali care sunt, ăștia 2 de aici și cu ăștia la alți 2 din partea asta. Așa, după aceea o să pun aici o sârmă, am să fac continuitatea aia între bază și emitor. Și pe urmă am să lipesc tranzistorii aia Darlington aici, am să îi pun în șurubez aici și am să-i lipesc pe placă. La acești tranzistori de tip Darlington, deci ei au 15 pin din cauza că au o diodă în capsulă, deci au bază colector emitor și pe al doilea emitor are o rezistență de putere de 0,1 ohmi, doar că eu n-am să folosesc acea rezistență. Eu am să folosesc rezistența care este pe placă aici, pe asta la altul o anulez.
Așa, deci am să folosesc doar bază, colector și emitor. Acum am să dezlipesc tranzistorii prefinali, ăștia de aici, tranzistorii driveri. Acum, după ce am montat tranzistorii final, uitați și voi, deci cam așa arată. N-am mai folosit diodele din capsulă, deci le-am conectat tranzistorul în mod normal, așa, folosind tranzistorul de bias. Așa, acum am să-i dau drumul, deci asta e prima pornire pe care o fac acum. Așa, deci o porni, totuși vreau să fac o măsurătoare pe partea de bias. Am auzit cum o cuplat releu, uitați și asta, deci că asta e tensiunea pe partea de bias, asta fiind între baze. Deci tensiunea este la fel ca la celălalt canal, pentru că eu am măsurat mai înainte și tot tensiunea asta o are.
Așa, acum am să calibrez biasul înapoi cum scrie și în manualul service și chiar am să-l pun și la o probă pe osciloscop. Și acum am să calibrez biasul. Acum voi regla canalul ăsta pe care l-am modificat acum. Așa, deci aici am semi-reglabilul ăsta de 2,2 kΩ. Uitați, deci acum când e el la 2V, deci ăsta e curentul din rezistență. Rezistența citește curentul între emitorii de la tranzistori, ca să spun așa. Acum am să cresc biasul. Deci ușor crește. Acum a început să crească mai mult. În carte scrie că trebuie să aibă undeva la 20 de mV curent continuu. Deci eu îi dau numai așa cât e puțin. ci drept abia am pornit amplificatorul. Normal în carte scrie că ar trebui să-l las cam 30 de minute pornit, dar eu am să reglez așa o leacă mai încet, am să-l dau la 17 mV și am să verific mai târziu. Acum am să reglez canalul cel normal, ăsta care nu l-am verificat. Acum am să calibrez canalul ăsta pe care nu l-am modificat. Deci deja l-am conectat și mi-arată 0,1. Deci acum mai dau ușor, așa. Uitați. Deci totul se vede cum curentul crește mult mai mult față de canalul modificat. Ceea ce înseamnă că există o diferență între tranzistorii Darlington și cei simpli. Oricum, tranzistorii ăștia Darlington au peste 150 de W și tranzistorii originali pe care i-am scos au undeva la 80 de W. Se pare că deja i-am dat prea mult din bias, trebuie să mai scad o leacă. Da, scad așa la 19. Acum am să conectez și cel de-al doilea. Acum am să conectez al doilea multimetru. Așa, aici mi-arată semnul de la baterie, deci trebuie să-i pun altă baterie, dar asta am să văd eu mai târziu. Sunt curios să văd acum biasul. Văd că a rămas la 16. Acum mă gândesc totuși să nu mi măsoare eronat din cauza bateriei. Aici văd că totuși văd că biasul crește destul de tare. Îl mai scad totuși, că nu trebuie să crească chiar așa de tare. Să rămână undeva la 19,8. Văd totuși că biasul este în creștere. Să-l mai scad. Așa. Am să dau aparatul ăsta deoparte. Și am să-l pun tot pe ăsta de aici. Că chiar vreau să văd dacă mi indică aceeași valoare. Da, văd că au rămas la 16,5. Deci totuși văd că nu se mai modifică valoarea, totuși pe canalul cel vechi încă se mai modifică valoarea după temperatură. Ca să știți, tensiunea de alimentare pe tranzistorii final este undeva la 2 ori 40 de volți. Așa, și etajul diferențial este alimentat separat cu 2 ori 63 de volți. Deci, cum am spus și mai înainte, stabilizarea este chiar aici lângă. Deci firele astea subțire partea aia cu 63 de volți, bine că aici e în curent alternativ, normal e mai puțin, deci eu vorbesc de curentul redresat.
Acum am să-l întorc o leacă pe partea asta. Deci așa când pun degetul pe tranzistorul ăsta de aici, se simte un pic de căldură, dar foarte puțin. Și când pun degetul pe asta la alt, se simte cam, să spun așa, poate un pic mai rece, dar nu nici chiar foarte mult. Așa, eu acum, deci am trecut pe varianta asta de mică cu pastă, deoarece sunt mult mai eficiente decât varianta asta de aici pe care o avut-o înainte. Vă spun asta din cauza că am făcut teste între tranzistori pe un alt amplificator și am observat că cele care sunt cu varianta asta se încălzesc mai repede și se răcesc mai greu față de varianta asta clasică care e de mult. Acum depinde și ce pastă folosiți aici, dar eu folosesc pastă la tub, din asta care se folosește și la panourile solare. Tranzistorul de bias am să îl înlocuiesc mai târziu, momentan rămâne același. Acum am să aștept 30 de minute să văd la cât ajunge biasul. Acum, după ce am conectat rezistența de sarcină pe canalul L, adică pe canalul ăla pe care nu l-am modificat, așa am conectat osciloscopul, generatorul de semnal, l-am setat pe 1 kHz. Acum am să încep testarea. Așa, deci am să controlez din volumul care este în stație. Acum îl dau la maxim, încerc să mă apropie așa cât mai tare. Deci, uitați și voi cum arată unda. Deci începe să limiteze 20 de volți RMS. Așa, transformatorul a început să bâzie mai tare. Acum îl dau înapoi mai încet. Uitați semnalul pe care l-am aplicat. 200 de mV peak to peak. Deci nici nu trebuie mai mult. Acum am să mut pe canalul celălalt. Deci acum am mutat pe celălalt canal. Așa, pe canalul R. Acum îi dau start. Acum ridic volumul. Se pare că volumul nu se ridică mai mult de atâta decât se vede în imagine. Așa, trebuie să verific de ce. Până la urmă am găsit care era problema, trebuia să conectez firele aici, să le strâng mai bine. Așa. Acum am să îi dau drumul, am să ridic volumul. Uitați aici. Uitați, deci puterea este să spun așa, un pic mai puternic, doar că apar niște artefacte pe undă. Artefactele astea e posibil să fie cauzate de tranzistorul de bias, deci o să trebuiască să înlocuiești tranzistorul ăla de bias. Așa, deci chiar acum am să-l înlocuiesc. Acum am înlocuit și tranzistorul de bias, uitați aici. Deci am pornit amplificatorul, am reglat curentul. Acum, după ce am conectat înapoi rezistența de putere, așa am să dau drumul la semnal. Deci uitați și voi ce artefact apare aici. Deci da, trebuie să caut să văd de unde apare problema asta. Până la urmă am aflat de ce mi-apăreau artefactele alea pe osciloscop. Deci am măsurat tensiunea de alimentare, aia care spuneam eu că este de 2 ori 63 de volți.
Acum este de 2 ori 66 de volți din cauza că transformatorul este făcut să lucreze la tensiunea de 220 de volți curent alternativ de pe rețea. Eu acum pe rețea am 235 de volți, deci asta face și problema lui, deci cred că de asta și bărâi, din cauza că tensiunea este prea mare. Oricum transformatorul am să-l înlocuiesc, așa. După ce am să înlocuiesc transformatorul, oricum tensiunea de alimentare pe etajul diferențial o să scadă și cel mai probabil o să dispară și acele artefacte. Am observat că sunt niște tranzistori pe aici care se supraîncălzesc foarte tare. Încă am făcut așa o înlocuire, am înlocuit niște tranzistori pe canalul ăsta, uitați aici, deci ăștia am înlocuit pe ăștia avea înainte, tot la fel se supraîncălzeau și ăștia, dar am zis să-i înlocuiesc. Deci i-am scos pe ăștia și i-am pus varianta asta de aici, vedeți și voi. Deci asta ar fi una din variante. I-am înlocuit și pe ăștia din tranzistorii ăștia de pe intrare din cauza că au factorul beta mai mare. Și oricum am reglat biasul înapoi, deci acum am să înlocuiesc transformatorul și am să-i mai fac încă o probă. Acum, după ce am terminat modificarea, deci a durat ceva, a durat cam 2 ore, uitați și voi transformatorul ăsta care este mult mai mare. L-am prins în șuruburi frumos cum a fost prins și cel dinainte. Am folosit o singură înfășurare pe care am dus-o aici, vedeți, deci alimentează prima dată plăcuța asta de aici și pe urmă de aici pleacă către placa de bază, ca să spun placa cu amplificarea. Mufile astea le-am făcut ca să poată scoate afară, așa am înlocuit condensatorii de filtraj, uitați și voi aici valorile, 18.000 de micro. Tensiunea este undeva la 2 ori 57 de volți. Acum și finalii sunt tot la fel alimentați. Canalele sunt așa cum le-ați văzut și înainte, unul modificat și unul simplu. Eu acum am să fac teste pe canalul modificat. Așa, acum să vedem dacă mai dă ceva artefacte. Oricum biasul l-am reglat din nou. Se pare că trebuie să dau semnalul mai tare. Uitați aici, am să-l dau eu la 400. Uitați și voi ce limitare are. Deci cam așa arată limitarea lui. Acum aduce o idee, mai multă putere, deci ajunge cam la 25 de volți. Diferența nu este chiar una mare, dar oricum este. Ce pot să spun acum, deci acum chiar funcționează mai bine decât înainte. Înainte ați văzut și voi cât dădea artefactele alea, acum nu mai dă artefactele alea, pur și simplu apar distorsiunile în mod normal. Așa, deci radiatorul e călduț, oricum e normal să se încălzească acum din cauza că finalii ăștia Darlington sunt forțați mai mult decât transformator. Văd că s-o auzi și releul. Cred că o decupla releul de aici. Acum o cuplat înapoi. Acum, după ce am montat toți tranzistorii, vedeți și voi, deci am pus rezistența asta aici din cauza că acești tranzistori au funcția de diodă înăuntru. Uitați-mă să vă arăt acum. Uitați aici în schema lor originală. Deci vedeți și voi, are grupa asta de diode într-unul din tranzistori și celălalt tranzistor are o singură diodă și ele trec printr-o rezistență și pe urmă mai au una reglabilă. Așa, deci eu am pus o rezistență de 470 de ohmi între cele două. Așa, uitați și voi aici rezistența.
așa conectată frumos. Oricum eu am mai pornit stația, am reglat biasul, deci biasul se poate regla în continuare și cu rezistența asta pusă aici. Numai că acum reglajul biasului se face mult mai bine cu rezistența asta. El mai are niște rezistențe între baza de la tranzistor și emitorul din partea asta de aici, de la bias. Ai o rezistență de 15 ohmi, e și pe un tranzistor și pe celălalt. Acum am să fac chiar un test. Deci până la urmă l-am făcut înapoi cu transformatorul cel vechi, deoarece transformatorul cel vechi are două înfășurări separate, unde o înfășurare alimentează partea asta cu finale, de aici și condensatorii ăștia, și cealaltă înfășurare alimentează partea asta de aici. Problema era că transformatorul ăla pe care l-ați văzut îmi băga semnal din ăla, cum ar veni brum pe box, deci chiar și dacă țineam volumul la minim, tot s-auzea brum. Așa, dacă dădeam volumul la maxim, s-auzea și mai tare. Acum nu se mai aude deloc brumul, deci toată chestia a fost asta. Așa, în schimb canalele au rămas modificate, biasul este reglat. Așa, am înlocuit condensatorii ăștia de aici, i-am pus condensatori pe 100 de volți 470 de microfarads. El a avut înainte condensatorii ăștia 330 de micro pe 80 de volți. Condensatorii ăștia sunt buni, dar i-am pus niște condensatori mai mari ca să redreseze curentul mai bine. Așa, acum am să vă arăt și pe osciloscop. Uitați, am pregătit sonda. Vedeți și voi de ce am setat osciloscopul pe curent alternativ. Așa. Aici am cam 65 de volți. Uitați, deci în momentul când ating aici, așa, deci îl las mai mult. Acum trebuie să umblu o leacă la frecvență. Uitați, cam așa arată curentul ăsta continuu pe care îl are. Uitați și voi, deci condensatorul nu este suficient. Și dacă vreau să pun un condensator mai mare, nu încape pe PCB-ul și ar însemna să pun condensatorul cumva lipit de carcasă prin altă parte. Dar amplificatorul poate să funcționeze și în condițiile astea. Așa. Înainte cu condensatorul vechi, vârfurile erau mai mari, adică erau undeva la 2 volți, să zic aproape 3 volți pic to pic. Acum au mai atenuat. Uitați și aici unde am pus sonda. Deci cam așa se măsoară curentul pe partea de alimentare. Deci, na. Cam asta e toată modificarea. Altceva de modificat nu prea aș mai avea ce să modific. Așa, deci am pus condensatorii aia înapoi. Am mai făcut aici cu rezistența asta, vedeți și voi, deci eu am înlocuit tranzistorii ăștia de pe intrare. Acum tranzistorii ăștia noi au un factor beta mai mare și am fost nevoit să-i pun această rezistență de 1 kΩ aici pe partea asta de alimentare, pentru că nu avea nicio rezistență aici. Așa, deci am făcut la fel și pe celălalt canal. Acum, na, deci cam asta e toată modificarea. Deci cam asta este videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.